Salutare, eu sunt Costi, era să ne mușca noua mapă care se băgat, adică lup singuratic pe cap. Așa ca să nu mai stăm drumul, o să-i dăm match, trebuie să vă arăt cum este mapa. Adică na, top regionalul, adică eu m-am jucat și m-am picat ajung top regional. Uitați aici, 54.000 de puncte am făcut și îți 2000 de puncte dacă iei buia și 500 dacă îl pierzi. Top 100 regional are, nu știu, vreo 100.000 de puncte. Bă, băi și fete, și vreau să ajung în top regional. Mamă, încă 41 de meciuri. Hai să dăm un meci. Să vedeți și voi despre ce este vorba. Aici e doar pe cap, ok? Așa că hai să dăm. Ok, ne băgat și pe noi meci, ales băiatul direct din prima ligă, adică e bazat. Ia vedem ca băi. Bazatul. Lâcă Iosel. Ăsta e român, nu are, bă, Iosel. Nu știu. Mamă, direct cap, aoleu. S-a activat băiatul. Dar știu ce mere netul greu. Hai să vedem, deci noi în cap sau ne facem pe aici de răsceat. Ok, îmi vin și notificări și de toate. Bă, dar du-te naibii, bă, n-ai cum. Ce capuri de ăsta, bă, stai că acum aleg eu. Ok, o să aleg MP40 pentru că eu dau. Cam dau best și fete cu MP40 la cap. Eu dar știu ce n-am net, bă. Gata, în sfârșit. Poate mi acum net, cum ar fi. Hai să vedem ce. Hai să vedem mare bucată la urechi ce dau. La urechul drept de pe partea stângă. Aia, mă. Bă, voi nu vă puneți cu mine, mă. Eu sunt legele pe MP40, bă. Deci asuc eu nu mă bate. N-am luat să-l dau. Bă, cum vă dau, mă, eu. Îmi tehnologia, bă, băieți. Deci, ca să vă intre pe 40, îl mutați pe al doilea loc, vedeți? Ia. Mi-a intrat de m-a dat-o. A dat și ăla și eu. Ok, băieți, 3 la 1. Hai să luăm un băia. Să vedem cine înțelege el, ok. Aole, ce prost mi se înregistră. Cum e? M590, ăsta nu știu cum e. SG-ul ăsta de un glonț. Hai să vă arăt și la asta un tutorial, să ridici și de scap ea. Na, ne zbura casca, că eu n-am net. Sau nu știu ce, 4, asta mă bate 5-1, bă. Hai că sunt bun. Dacă dădeam capurile alea pe 40, scria pe mine 5-0. Hai băieți, îl bage 1-5. Hai bă, gata, hai să-l bat. Ia uitați-vă la capul ăsta. Stai, că m-am emoționat ce ia. Dacă îți dau un cap, bă, fraiere, fii antenă la mine. Îți dau la urechi. Șobo. Îți dau la urechi. Bă, șobo. Aici, cam mă dat prostul. Mă dat-o el la urechi. La urechul stâng. Ok, hai mai dăm un meci, că ce n-ai bani și la buia. Hai mai dăm un meci și... Dar domnul să mă bage cu ultimul slab. Faceți aici? Hai să vedem. What the fuck? Bă. Ce scrie your content? Stați că nu știu, s-a invitat cineva pe contul meu. Stați că acum are. Că bate Dumnezeu care mi-a intrat la mine pe cont. Hai să-l dăm al doilea meci. A intrat frate meu pe cont. Nu știe că se joacă regele Costi. Hai să luăm buia, bă. Ce să legă? SG-ul, bă? Hai, bă, veți. Hai să dăm că pe locul SG-ul. Mamă, că tot îmi transpira, bă. Ia uitați-vă la mine.
Sau la plajă. Voi când, mă? Mă, băieți, mă. E grele. Ia fiți în aici. La capul ăsta, vă rog. Telefonul, dacă nu te aștept, o sparg. Bă, te spar, bă. Bă, taci. Taci, mă. Ia uitați. Bă, telefonul meu vorbește. Bă, handicapatul, tu nu te fugi. Că mi-ai... Bă, du-te dracu. Handicapată. Asta m-am văzut de jumătate de oră și vrea să mă bată, da. Na, ce specimen dau eu? Toți rasa mătii. De lesbiancă. Dacă nu-ți dau ție un cap... Nu, că la asta îi dau 0,5. Adică îi dau 5-0. 0,5 îmi dă ea. Hai, fiți atenți la capul ăsta. Dacă mă învârți iară. Na, învârte-mă. Mă mai învârți? Na. E măutul, băieți. Gata, m-am învârtit, bă. Da, ceva. Că m-am plictisit. Spuneți-mi și voi în comentarii cum se pare noua mapă. E faină. Poate mai bine, nu știu, când în 15 zile, cred 15-16 zile se resetează și mapa. Și poate la ăștia care sunt top regional le dă ceva. Nu știu, un premiu ceva. Ce cam a dat. Oricum, cred că ne bate și asta. Și eu nu mai am un buia. Ia fiți atenți aici la capul ăsta. Îi dau flash. Ia un dinți. Hai, am orbit-o. Da. Gâgâ. 2-1. 2-2 adică. Hai că pot. O bat. MP4 rege cum e rege. Te pun așa. Și acum? Numai olierul dau. Numai cap, dar olei red. Ieșiți de numai de olei red. Fiți antena aici. Hai ieși. Bă, da, ieși, bă. Mă bate, cum e slab. E slab, 72 cu 72. O bat. Ha, sugi. Hai că fac plajă. Ce capuri am dat la bolândă. Hai să dăm med, bă, dar nu-ți dai med în fața mea, mă. Mai ales că medul durează vă 10 secunde, 4-5 secunde. Ce facem aici? E de prost, mă? Hai că m-a bătut. Iar mă bate asta, bă, dar du-te naibii. Mă, băieți, mă. Așa de slab, bă, și când mă joc așa, numai boi aureau. Nu știu dacă am pierdut 60 de meciuri. Nu, din 50 de meciuri, 55, 56. Nu știu dacă am pierdut vreo 10 meciuri atâta. SG-ul, mă? Ia bine să-ți bagi SG-ul ăsta în cap. Cânte-n aici, băieți și fete. La capul ăsta frumos, ia. Care mi-l dă, sau? Ia. Ieși. Stai. Acum te culc, ia. Iar nu mă învârți, bă. Eu vin aici, mă. Bă, nu-ți dau un cap de milion eu singur, ia. Stai. Stai să-mi încarc SG-ul, bă. Tot încărcătorul ți-l dau. Trebuie să intre de la spam. Da. Da, bă, băi și fete, v-am zis că îi dau un cap de milion eu. Îmi dau fraierii mea. Bă, dacă nu-i dau acum un cap, trebuie să un pic. Nu, da. Bun. Tot încărcătorul ți-l dau, fii atent. 42, 44, 44, 42, 44. Na, uitați-vă, din 2 gloanțe mi-a nimerit capul. Eu i-am dat 2 gloanțe, n-am murit. Bine, Garena. 0-1 pentru mine. 1-0 pentru tine, bă.
Știți vorba aia, am 0, ea are 1, adică i-am câștigat. Na, bun, băi și fete, am la 500 de puncte, ne revedem la următorul video.